Știam că vor iubi. Ce nu-i de iubit la ea? Încotro să o luăm. Pare că poteca din stânga duce prin mină, iar cea din dreapta duce până în vârf. Stai, am mai fost în mina asta. Aici am văzut pietrele acelea. Oh, așa e! Ții minte piatra care arăta ca o broască? Lui Mister sigur i-ar plăcea. Dar dacă am mai fost prin mină, nu mai e nimic de explorat. Să mergem pe munte. Am mai fost pe aici, dar